Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. În episodul de azi vom seria noastră de Minecraft Survival. După știți, în episodul anterior mi-am construit o casă mult mai mare pentru ca să am mai mult spațiu. Din câte știți, am o casă și n-ați văzut nimic, oameni. Ok, mergem în casă. Țac, țac. N-ați văzut nimic că am omorât acest zombie, dar nu l-am omorât. Ce zombie, ce schelete mai e pe aici, eu îi omor pe toți. Ok, știți ceva? Nu cred că ar fi o idee bună. Vreau să mă fac și o full iron, să fac și o iron, da. Iron ingot. Ok, bun, hai să văd. Am niște... frate, am lăsat cărbunele acasă și doar acolo am cel mai mult cărbune. Nasol. Ce să prăjesc eu? Uite, am un arc enchantat și un arc neînchantat. Hai să prăjesc cu acesta care nu e enchantat. Bă, ce fraier sunt, eu puteam să pun ăla cu ăla, dar n-am mai envil. Putea să aibă satul ăsta. Nu avea satul ăsta. Nu, niciun sat dintre ăsta n-a... Cred că era să fie fierar în satul ăsta. Sau măcar să fie sat cu fierar. Da, nu cred că e posibil. Uite, chiar merge să prăjește astea. Ciudat. De unde am eu iarbă? De unde am iarbă întreagă și de ăsta întreg? Ciudat. Stai așa, de când am șa de cal în inventar? Șa de cal n-am pus-o la calul meu? De când am șa de cal în inventar? Stai, nu. Nu înțeleg ce e cu caracterul meu. Uneori sparge chestii care nu vreau. Merge să nu. Uite asta. Ok, haideți să fac în casă. Glumesc. Mă duc afară și minez cu n-am topor. Mă duc aici și îmi craftez un topor. Nu, aici. Iar acum mă duc afară și iau niște lemn. Chiar dacă e noapte. Nu mai e noapte. Aparent asta... Okay. Nu! Du-te încolo de creeper de doi. Mi-a explodat toată casa. Nu pot să cred. Și plus că mi-a și distrus tot lemnul. Tu știi cât de mult mi-a luat să construiesc casa asta, creeper de 2 bani. Mi-a distrus toată casa. Acum trebuie să stau să sparg pietraie pentru că n-am pus-o bine acolo. Virar să fie de zombie. Mi-a distrus casa și m-am chinuit să o construiesc. De ce există creeper în Minecraft? Și îmi va să mi spune. De ce există monștri în Minecraft? În primul rând, de ce există creeper în Minecraft, da? Înțeleg, zombie, creeper, enderman. De ce există și enderman? Adică pe bune, enderman. De ce există enderman? Că și aia dau o grămadă de mergi. Dacă tot ai pus... De ce există așa ceva? De ce există creeper? Mi-a explodat toată casa. Creeperul ăla, deci eu nu pot să cred. Și spune-mi și mie de ce există de ăsta de jungle pe copaci de ăștia
care nu sunt jungle și în plus ce caută copaci dintre ăștia în acest biome. Foarte, foarte ciudat. Și de ce nu există și un village normal? Nu contează, vreau să-mi repar casa. Pentru că un creeper mi-a explodat casa. Pentru că cineva, care nu știu cine, a pus niște creeperi în Minecraft. Bine, nu spun că Minecraft-ul e că gata, că sunt supărat, că îi dau așa, că... Dar mi-a explodat casa. Asta e. M-am supărat că mi-a explodat casa. Îmi pare rău creatorilor de cei care au creat Minecraft. Îmi pare rău că am făcut așa, dar m-am supărat pentru că bine, vorbesc în engleză, dar totuși. Îmi pare rău că am făcut așa, dar mi-a explodat casa. Asta e problema mea. Căci m-am chinuit să construiesc această casă. Mi-a luat 2 episoade ceva. Cred că 2 episoade mi-a luat ca să construiesc. Și n-am oameni buni. Haideți să mergem repede la crafting table. Bine, aș putea să-mi fac aici lemnul aici așa direct. Fac uite așa. Iar apoi merg uite aici, iau cu lemnul ăsta. Și îl pun uite aici. Țac, țac. Țac, sper că o să-mi ajungă. Da, mi-ajunge. Țac, țac, țac. Dispari, perfect. Iau ăsta, fac așa. Țac și țac. Țac. Perfect. Iron. Tonul s-a făcut. Ok, știi ceva, gata. Voi pune lemnul. Cât o rămâne. Doamne, cât de greu se face ironul. Trebuie să merg, uite aici la crafting. Ce, Doamne, să-mi craftez? Mai întâi aș vrea un flint de steel. Apoi o dasă de piatră, de orice pot să fac chestia. Mi-ar trebui și o lopată. De fapt, ce fraier sunt. Mi-am craftat ce nu trebuia și ce trebuia nu mi-am craftat. Adică pot să-mi craftez ăsta? Dar n-am nevoie. Pot să-mi craftez o găleată. Acum. Merg, uite. Hai, stați. Unde mi-e lemnul? Stați. Nu. Lemnule, nu te prăpădi tot. Nu mai trebuie să mă merg aici. Bun. Acum, repede, să-mi craftez niște sticuri. Țac. Sticuri. Repede, aici vreau să-mi craftez un d-ăsta. Acum vreau să-mi craftez un topor și mi-am craftat pickaxe. Da, mi-am craftat pickaxe. Perfect, sunt full iron. Tot de iron sunt. Tot ce am nevoie de iron am. Hai să iau și niște d-ăsta. Ce să mai iau? Spuneți-mi și mie ce să mai iau. Ce să mai fac? Aha, uite, un d-ăsta. De ăsta am nevoie pentru atunci când găsesc netherite. Perfect. Acum, de ce mai am nevoie? Urgent. Trebuie să văd de ce să mai am eu nevoie. N-am nevoie de așa ceva. Nici măcar nu pot să-l craftez. Păi... De ce să mai am eu nevoie? De ce să mai am eu nevoie? Nu. Încă un etaj.
Bun, deci vom face încă un etaj. Da, cum? Da, cu astea, ok? Deci facem așa. Luăm aceste scări, luăm acest lemn de aici. Ok, pentru lemn n-am spațiu, așa că am să arunc piatra. Deși am nevoie de piatră. Am nevoie de piatră. Stai așa, știu eu ce să arunc, știu ce să arunc și de ce să arunc. Am să arunc asta. Oricum n-am nevoie de iarbă. Și n-am nevoie de iarbă și în plus că pentru că n-am nevoie de iarbă, n-am nevoie de iarbă. Acum vreau să merg, uite, nu aici. Uite aici. Și voi pune țac, țac și țac, exact. Așa. Și cred că ar trebui să pot să... știi ce am să fac așa ca să pot să ies pe acoperiș. Uitați, pot să ies pe acoperiș. De ce nu mă urc? De ce nu se... Gata. Sunt pe acoperiș. Înspre ce arăți? Ok? Acum aici doar un cub. Cred că mi-a venit o idee. O idee super bună. Dar această idee o vom face în episodul următor. Pa, pa!